Mulțumesc, domnule președinte. În ședința de joi s-a propus reglarea proiectului de taxe și impozite în sensul dării curs a politicilor pe care eu și domnul viceprimar le-am propus executivului și fac aici referire la taxa pentru clădiri rezidențiale pentru persoane fizice. Fiind o taxă nouă, așa cum am spus că îmi asum, ca taxele noi prin noul cod fiscal din 2016 trebuie să fie în cuantum minim pentru a păstra un echilibru bugetar și pentru a nu crea presiune pe populație. Am constatat că ea a fost aprobată în mod eronat, în cuantum mai mare decât cuantumul minim și atunci am decis revenirea asupra ei. Colegii liberali au făcut atunci un amendament, joia trecută mă refer, prin care au propus ca și pentru persoane juridice să fie scăzută taxa în cuantum minim. Am întrebat în acel moment, din nou, dacă este vorba despre o taxă nouă și mi s-a răspuns că da. Am fost mințit, practic, pentru că această taxă este doar redenumită, ea fiind preluată din codul fiscal valabil în 2015 și va rămâne, și am propus-o de la bun început, pentru a rămâne în același cuantum bănesc ca și în anii trecuți. Exact asta am propus pe 22 decembrie. PNL-ul a venit cu un amendament pe ultima 100 de metri, cu câteva ore înainte de ședință depus și câteva ore, pe ceasul om. Și ținând cont de faptul că mi s-a transmis în sală, în timpul ședinței, faptul că este o taxă nouă, mi-am însușit acest amendament. Ca mai apoi să descoper că acest amendament probabil că are un substrat politic pentru a face vârvă și pentru a se lăuda liberalii cu o inițiativă a lor și o inițiativă care creează o gaură de 25 de miliarde în bugetul local. O gaură care sunt curios de unde putem să o acoperim. Tocmai de aceea astăzi revin asupra acestei decizii. Consider că am fost păcălit în ședința trecută și mi se pare firesc ca bugetul să nu fie distrus. Așadar, propun ca taxa să rămână în același cuantum ca și în anul 2015, de fapt același cuantum care există din anul 2009 până în 2015. Da. Mulțumesc. Are cuvântul doamna consilier Elena Pașcu, apă valoare. Mulțumesc, domnule președinte. Nu știu cine v-a spus că este taxă nouă. Nu știu cine ați întrebat și vi s-a spus că e taxă nouă la ședința anterioară. Ea nu este o taxă nouă, într-adevăr. Dar cred că se impunea ca pentru agenții economici, cei care fac investiții la nivel de oraș, cei care pot crea locuri de muncă, să ne gândim că totuși o taxă mai mică, un cuantum mai mic, i-ar putea ajuta. Veniți acum și spuneți că nu aveți de unde să acoperiți această gaură în buget. În mod normal, o gândire pe termen lung are ca obiectiv susținerea agenților economici de la nivelul orașului. O să vă treziți, stimate viceprimar, cu atribuții de primar, că jumătate, dacă nu mai mult, din societățile comerciale care au sediu în acest oraș, își vor schimba sediile în localitățile de lângă Onești. Și veți încasa foarte puțin, 20% din ceea ce estimați dumneavoastră. Nu credeți că este mai util să încasați mai puțin și să vă păstrați agenții economici în oraș? Este foarte frumos să spui că ai fost păcălit într-o ședință de Consiliu Local. Nu cred că ați fost păcălit într-o ședință de Consiliu Local. Cred că la momentul respectiv s-a părut o variantă foarte bună. Poate se spune că e nesustenabilă. Trebuia să ne gândim și trebuia să vă gândiți înainte că Oneștiul are nevoie să ajute agenții economici. Oneștiul are nevoie de creștere economică. Este lucrul care poate scoate Oneștiul din impasul în care se află. Nu putem scoate Oneștiul din impas economic decât oferind facilități celor care investesc, celor care plătesc impozite și taxe, celor care angajează oameni, care dau salarii și care fac ca acest oraș încă să mai miște un piculeț. Este inadmisibil să veniți și să spuneți că ați fost păcălit. Totuși, vorbim de o persoană care exercită o funcție de viceprimar cu atribuții de primar. N-ați văzut proiectul în ședință.
L-ați văzut înainte de ședință, a fost comunicat cu 19 ore înainte de ședința de Consiliu Local. Să înțeleg că în toate aceste 19 ore ați fost păcălit? Nu se poate. Deci, din punctul meu de vedere, nu puteți veni să spuneți chestia asta. Nu puteți veni și spune că e o chestie electorală. Că tot ceea ce face PNL-ul, din punctul meu de vedere, la absolut orice inițiativă de-a noastră, dumneavoastră veniți și vă scuzați că are iz electoral. Nu are iz electoral. Partidul Național Liberal încearcă să ajute agenții economici. Și cred că și dumneavoastră ar trebui să faceți același lucru. N-ar trebui să vă orientați pe organizarea de spectacole, pe organizarea de festivaluri, pe cheltuirea banului public într-un mod irațional. Gândiți acest buget, gândiți taxele și impozitele în așa fel încât să ajutați oneștiul să crească. Eu sunt curios dacă consilierii de la PSD sau de la UNPR vor putea să voteze revenirea la situația de dinainte. Știți ce înseamnă, stimați colegi, revenirea la situația de dinainte? Înseamnă împovărarea agenților economici, care și așa, pe lângă faptul că au de plătit o grămadă de impozite, au controale din partea multor instituții, îi împovărăm să plătească și îi punem să plătească și la primărie impozite pe clădirile pe care le au uriaș de mari. Deci nu cred că acest lucru este ceea ce ar trebui să se întâmple. Dacă vreți să dați dovadă de administrație competentă și cu viziune, reveniți, scoateți proiectul de pe ordinea de zi și gândiți-vă cum faceți în așa fel ca să acoperiți această gaură din buget. Nu se poate să vii cu scuza că ai fost păcălit într-o ședință de Consiliu Local. Vă rog, domnule. Atunci vorbiți parcă v-ați schirit în primul rând, nu împovărăm pentru că păstrăm același cuantum care exista și în 2009. Nu creștem cu nimic. Mulțumesc frumos, pentru că este un proiect foarte, foarte important din punctul meu de vedere. Am permis să mai înscrie doi colegi să ia cuvântul, domnul Ciprian Zarzu și domnul viceprimar Neachiu. Aveți cuvântul, domnule consilier. Eu mulțumesc frumos. Da, noi ne așteptam ca acest proiect să fie până de zi, chiar dacă nu-l văzusem. Așa l-ați și gândit, probabil. Nu, absolut deloc. Absolut deloc, pentru că știm că administrația locală, de cel puțin 26 de ani, nu este așezată ca și gândire pentru mediul de afaceri. Deci tot timpul mediul de afaceri a fost o sursă de mulți financiară și nu un obiectiv de sprijin. Spuneați că de unde luăm banii. Păi, mi-aș fi plăcut ca în acești ultimi ani administrația locală se gândească de unde să ia bani, nu să stea doar cu mâna întinsă la populație și la film. Sunt fonduri europene. Dar cel puțin în ultimii ani n-am văzut nimic. Fonduri guvernamentale. Stăm cu banii în contul, nu știu ce să facem cu ei. Să mai atragem firme, să le dezvoltăm pe cele actuale, nici pomeni. În ultimii ani n-am auzit o firmă importantă să dezvolte locuri de muncă în oraș, o firmă nouă. Cele vechi abia se târâie pe astfel de lucruri. Eu cel puțin consider că dacă ar rămâne acești bani în mediul privat, ei ar ști mult mai bine să-i folosească decât îi folosiți dumneavoastră. Pentru că administrația locală, ce până în mulți ani, a demonstrat de atâtea ori că știe să facă spectacole, că știe să facă evenimente, că știe să facă show, că știe să plimbe prin Franța pentru 1 miliard de lei, că știe să dăm 2 miliarde de consilieri administrațiilor de PP. Deci aici se duc banii care atât populația cât și firmele îi donează prin taxe și impozite la bugetul local. N-am spus niciodată că nu trebuie să plătim taxe și impozite, dar nivelul acesta trebuie să se așeze pe nivelul de dezvoltare și de potențialul care îl are orașul. Firmele se zbat de pe azi pe mâine să supraviețuiască, să dezvolte, foarte puțin am auzit, să dezvolte doar, pentru că numărul este foarte limitat. Noi considerăm, ca și partid de dreapta, considerăm că firmele reprezintă motorul de dezvoltare a unei societăți normale. Ajutați firmele, ca firmele să vă sprijine pe dumneavoastră în administrație, prin taxe și impozite. Mulțumesc! Mulțumesc! Un singur răspund, domnul președinte, dacă permiteți.
o invitație pe care o face pentru domnul Zazu și pentru doamna Pașcu. Luați, vă rog, bugetul pe care îl discutăm astăzi și spuneți-mi de unde tem 25 de miliarde. Cu foaia și cu pixul în față, spuneți-mi de unde luăm 25 de miliarde. Ca să nu lăsăm vorbele descoperite. Are cuvântul domnul viceprimar Gânatruc. Mulțumesc, domnule președinte. Aș face un scurt apel la memorie, la memoria unora dintre consilierii prezenți în sală. Sper că apelul nu presupune un efort prea mare din partea dânșilor. Undeva în toamnă, aceeași o inițiativă demnă de lăudat și atunci și acum a colegilor de la PNL, privind creșterea salarială a angajaților din Primăria Municipiului Ionești, care ca și efort bugetar, rog pe domnul Găbureanu să ne spună în cuantum de cât a fost. V-am spus că toate aceste decizii pe care le luați atunci le vom întâlni la buget, adică astăzi. Și trebuie să le luăm de undeva. Adică de la persoanele care plătesc taxe și impozite. Nu avem de unde din altă parte în momentul ăsta. Ați spus că nu sunt o persoană care îi respect la fel de mult ca dumneavoastră pe angajații Primăriei Municipiului Ionești, chiar și pe cei de la DPP. Pentru că nu sunt de acord cu o creștere salarială, pentru că oamenii din Primăria Municipiului Ionești muncesc foarte mult și au rezultate foarte bune. Nu vă contrazic. Dar banii aia, diferența, vă rog frumos dacă puteți să mă ajutați, de cât este creșterea salarială de la anul trecut în anul acesta, adică cheltuieli vis-a-vis de salarii la Primăria Municipiului Ionești. Domnul viceprimar, nu este numai această influență creșterea. Nu, dar spuneți-mi, eu n-am spus că e doar una, spuneți-mi de cât. 22%, în afară de această influență. Nu, spuneți-mi bani. Spuneți-mi bani. Ce înseamnă? Păi, dacă... La 400 de miliarde, nu? Da, s-a ajuns la 400 de miliarde. La buget erau... Faceți 22% din 400 de miliarde, pune 10 miliarde și vedeți de ce acum aveți 10 miliarde în plus. Nu. Dar mai sunt și alte situații. Nu, 100 de miliarde, cred. Conform 22% la 400. Dacă îmi permiteți, conform noi bugetului, noi până acum nu plăteam contribuții la asistență socială. Începând de anul trecut, trebuie să plătim o cotă parte. Avem copii instituționalizați. Anul ăsta trebuie să dăm 5 miliarde. La bugetul la învățământ ne-au dat 20 de miliarde, 31 de miliarde, din care 20 de miliarde au trecut în trimestrul 4. A fost în esență, este un efort de 100 de milioane prin creșterea, 100 de miliarde prin creșterea salarială? Sunt destul. Da, este o creștere. De 100 aia care ați propus-o și s-a votat, 25 de miliarde, uitați unde trebuie să luăm. Aveți 40 ceva de miliarde excedent bugetar, care privați de la anul. Excedent bugetar? Dar pentru investiții se Excedentul bugetar pentru investiții. Vă rog frumos, vă rog frumos, are cuvântul domnul viceprimar. Cereți, nu vreau acum să pun întreaga vină pe umerii cuiva. Doar am făcut atunci un apel la responsabilitate. Nu a apăsat aproape nimănui. Da? Astăzi, dacă domnul Găbureanu, aici prezent în sală, spune acum care soluție financiară din excedentul ăla bugetar de care spuneți, ca 25 de miliarde, să se taie și să ne spună acum de unde eu voi vota pentru. Nu pentru, împotriva acestui proiect, adică voi menține punctul de vedere ca și săptămâna trecută, dar dacă nu pot să o fac. Pentru că eu n-am de unde să aduc 25 de miliarde și cred că puțin din sala asta au de unde, ca să acoperim asta. Da? Oricum, felicitări pentru inițiativa de anul trecut și o merităm din semn. Vă rog, domnul consilier. O pică s-a ieșit... Da. Observ că există un consens politic în ceea ce privește Este o problemă importantă și sprijinirea acestui proiect. Trebuie să-i dau cuvântul. Atât rog administrația locală, pe dumneavoastră, domnule viceprimar cu atribuții primar, cât și pe domnul consilier local cu atribuții viceprimar, să le explicați agenților economici, dar agenților economici, nu salariaților spitalului și ai DPP-ului, prin publicarea pe ziarul Curierul Primăriei Ionești, faptul că nu sunt bani ca să reduceți taxele și impozitele. Pentru că, așa cum am prevăzut atunci când ați reînființat publicarea acestui ziar, într-adevăr, primul număr n-a avut tentă politică. Doar 3 persoane erau așa nu ca la insectar, ca la, știți, la panou de onoare, da?
Pe vremea lui Ceaușescu, în oraș erau puse niște panouri de onoare, care apăreau cei mai buni membri eroi muncii socialiste. Așa era și pe ziarul respectiv. Și mai era un panou la poliție în față, dar le zicea insectar. Tot așa, cu cei mai căutați. Explicațiile, și vă rog să publicați în curierul primăriei municipiului Ionești, cu pozele dumneavoastră, da? Să le spuneți agenților economici, dom'le, n-am de unde să vă reduc pentru că avem copii instituționalizați. Vă mulțumesc. Eu votez împotrivă. Mulțumesc frumos. Dacă mai este cineva care vrea să intervină? Domnul Găbureanu, avem soluții? De unde? Păi, de unde avem? De la învățământ, 26 de milioane, nu putem merge cu bugetul învățământ, de pe... Am înțeles. Mulțumesc frumos. Supun votului dumneavoastră proiectul. Este ceva legat de proiectul care îl discutăm acum? Da? Vă rog frumos să fiți foarte scurt și vă ascultăm. Vreau doar să vă puneți problema că ați adus la nivelul anilor 2015, 14, 13. Economic vorbind, noi nu mai suntem la anii 2014, 8, 7, nu mai suntem. La asta ați aplicat, conform codului fiscal, de la 0,2 la 1,3. A spus maxim 1,3. Am putea spune fie, dar ați mai adăugat și un 37%. Da? Ca să ajungeți la nivelul anului 2015. Nu e regulă așa ceva, ceea ce faceți de asta. V-a scăpat probabil chestia asta. Deci aveți de la un cod fiscal între 0,2 și 1,3 și domnul Găbureanu a aplicat încă 37%. Mulțumesc frumos, domnul director. Vă rog să-i răspundeți. Economic vorbind, nu mai suntem la... Noi am ajuns la procentul... Microfonul, vă rog. Am ajuns la procentul din 2015. Din 2009, tot cu această sumă. Din acest procent se aplică la municipiul Onești din anul 2009. Hotărârea 85 din 2009. Mai stăm în 2009. Mulțumesc frumos. Și asta e adevărat, nu mai suntem în 2009, dar trebuie să înțelegem că și inflația. Stați un pic, dar codul fiscal va permis... La 2015 la 2016. Domnul primar, codul fiscal va permis să aplicați pe lângă marja maximă, să între 0,2 și 1,3, ați aplicat o marjă până în 40%. Noi asta din 2017 o să veniți din nou și o să spuneți că trebuie să indexăm cu inflația. Unde o să ajungem? Păi cei care au multe spații să le vândă, domnule. Stați un pic, domnul Bustuca. Nu chiar așa, domnul Bustuca. Hai să nu transformăm ședința în dialog. Vorbește domnul Ioniță. Dar nu pot să vorbească el. I-am permis eu. Păi nu ai putut și în foie și pe terenul de fotbal. Stați un pic, dar cum e posibil? Nu ești posibil să vorbești. Decizia de impunere la societate la mine, 100 de milioane vă datorez eu. Cum nu e posibil? Cum ar fi posibil? de cât? Cât față de... Față de 6 milioane 400 de mii. Mulțumesc frumos, domnul Ioniță, vorbim mai târziu. Vă rog frumos. Vă rog frumos. Stați o secundă ca să mă lămuresc. Nu, am vrut să spun decizia de impunere, că domnul Bustucan spune că nu am dreptul să vorbesc. Eu, un mic contribuabil, văd... De la 640 la... Achit 100 de milioane pe an, asta am vrut să răspund. Zic eu că aș avea voie să vorbesc. Vă supun votului proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Vă rog frumos, cine este pentru? Cine este pentru aprobarea proiectului de hotărâre? 3, 4, 5, 6, 7 voturi. 8 voturi pentru. Împotrivă? 6 voturi împotrivă. Cine se abține? O abținere, da? 2 abțineri. L-ai votat pentru domnul. Nu. 2 abțineri. Oricum nu mai are importanță pentru că erau nevoie de 10 voturi pentru a trece proiectul de hotărâre, a căzut. Mulțumesc frumos.